Mă numesc Meltiș Marcel, am 54 de ani, sunt manager la stațiunea Turism și Tratament Aqua Băile Calacea. Am privatizat această firmă în 1991, am preluat activele de la fostul Consiliu Județean OJT, mai bine spus. Ne-a determinat acest fapt pentru că stațiunea era într-o degradare foarte mare, ținând cont că este un specific al zonei și o tradiție și este un brand în zona noastră, Băile Calacea, din străbunii noștri. Fiind o afacere de familie, încet am repus-o pe picioare cu ajutorul inclusiv domnului Bancu Aurel, care ne-a sprijinit și ne-a ajutat în diferite documentații ale firmei. Mă numesc Aurel Bancu, sunt de profesie jurist. Actualmente și cam de la preluarea stațiunii de către actualii administratori, am fost consilierul juridic al acestei firme. Am ajutat cu tot ceea ce am avut în bagajul de cunoștințe juridice, în primul rând, să devenim adevărați proprietari și dezvoltatori a unei stațiuni care pentru noi bănețenii a fost o istorie. Se pare că stațiunea, cu bogăția de apă minerală pe care o posedă, a fost folosită din cele mai vechi timpuri, poate chiar de daci sau chiar de antecesorii ei. În primul rând, probleme financiare. Toate s-au lovit de bani, într-un cuvânt, pentru că, fiind o afacere privată, n-am beneficiat de niciun sprijin din nicio parte. Toată investiția care a fost făcută și începând de la spațiile de cazare, bază de tratament, tot într-un ansamblu a fost făcut din banii noștri personali. N-am avut credite, nu am avut, dar ne-a fost. Ce am produs, n-am investit în lux, am investit în ceea ce am considerat noi că poate să dezvolte mai departe activitatea și afacerea. Această stațiune fiind cu tradiție, localitățile din jur știau de această stațiune și am promovat-o și în mass media, în televiziune, în radio și din gură în gură, cum s-ar zice, cea mai bună reclamă.
Omul a venit, a plecat mulțumit, la rândul lui a mai adus 2-3 persoane și am reușit încet, încet să prindem arii, cum să zice. Deci stațiunea noastră oferă o gamă mai largă de servicii, începând de la cazare, masă și tratament. Tratamentul este punctul forte al nostru vis-a-vis de activitatea în sine a stațiunii. Pe lângă tratamente și cazare și masă, mai oferim mai multe activități de divertisment, strand, bază sportivă, plimbări în aer liber, activități de vânătoare, pescuit. Apa se folosește la tratamente reumatismale, deci ea se poate valorifica prin tratamente de cură internă și externă. În urma unor buletine de analiză, noi avem voie să o folosim și pentru tratament intern. Tratament gastro, biliar. Fiind o fluctuație de vârsta a treia mai mult a pensionarilor, oamenilor în vârstă, oamenilor care suferă de anumite afecțiuni, ei sunt foarte mulțumiți. Pentru că tratamentul, cazare, masă, liniște, nu este o stațiune care să ofere distracții, cum ar fi cluburi, discoteci și așa mai departe. Sunt și media de vârstă între 30 și 50 de ani care și ei caută acest lucru, liniște, după o săptămână plină de stres și de activități, doresc liniște. Ce să vă zic, nu doar eu, dar am discutat, am venit vreo 3-4 ani la rând și din când în când mai vizitez, ca și client, ca și pacient. E o stațiune care te face să te simți ca acasă la bunica, nu într-o stațiune de tratament. Cazarea este intimă, este cu servicii reproșabile, bucătăria este deservită de personal localnic, care la fel se comportă ca niște rude mai în vârstă și de multe ori îți fac mâncarea consultându-te. Cu ce ai fost obișnuit acasă la bunica? Îți face și mama așa ceva. Minunat. Toate felurile de mâncare sunt influențate de bucătăria specifică bănățeană și au rețetarul acela bătrânesc, moștenit din generație în generație. Chiar dacă îți faci o supă de tăiței, nu-i ca cea de la restaurant, ci ca o supă de găină de la bunica de acasă. Avem bucătăria noastră, să zic acum, tradițională, cu mâncărurile specifice care se fac zonei bănățene, printre care putem să amintim niște specifice crofne, gogoși cum ar veni, clătitele, scoverzile, cum să zic, în general, sarmale, mâncărurile tradiționale care se fac la noi, plus mâncărurile care, nu să zic acum orientale, dar ne acomodăm, ne adaptăm cerințelor. Atât Austro-Ungaria, cât și regimul socialist dinainte de 90, dar în mod deosebit administratorul de după, au pus accent pe folosirea acestei ape minunate, tămăduitoare, și au pus accent și pe aspectul turistic al zonei, care se bucură nu doar de bogăția apei propriu-zis de aici, ci au amănărat și un parc
de odihnă și agrement, un lac, ca la toate locurile unde există apă termală, un lac cu nufer, iar în apropiere se pot organiza excursii. Vorbea administratorul despre rezervația dendrologică de la Sat Chinez, care este unică în Europa. E vorba de păsări de baltă, nu de orice fel de păsări. Păsări de baltă care sunt unice în lume, care unele stau permanent aici și pot fi găsite doar aici de specialiști, pot fi studiate. De asemenea, nu-i de aruncată excursia și vizitarea unui sit arheologic care face parte tot din comuna respectivă, la doar câțiva kilometri de la Cornești, unde s-a descoperit un sit care variază între 7.000 și 45.000 de ani vechime. Noi am avut o perioadă foarte grea pentru că primul trimestru al anului, ianuarie, februarie, martie, noi nu avem o activitate, să zicem, 100% din care putem să avem beneficii. Noi funcționăm cam 50% din capacitate pe această perioadă. Venind această problemă cu epidemia, a intervenit și aceste luni care am fost suspendați de activitate. Să știți că ne-a fost foarte greu. Am apelat și noi la șomajul tehnic, am încercat să oferim angajaților salariile minime pentru că au și ei greutăți, au familie, au rate, bănci și să sperăm că în continuare vom reuși să ieșim la suprafață, cum s-ar zice. Dar să știți că este foarte greu. Cheltuielile curg, bani nu vin, ajutoare nu primim, ne descurcăm pe cont propriu. Ce câștigăm vara, trebuie să păstrăm să avem pentru iarnă.